tău nu are limite. Ini, mini, maini, mo. Așa alegeam de Crăciun pe care cadou să-l spui și primul de hârtie. Calul de dar, într-adevăr, nu se caută la dinți. Însă atunci când alegi un cadou corporate, vrei ca acel client să nu se dezlipească de el. Asta îți duce visul mai departe. De peste 5 ani, echipa noastră este formată din oameni cu superputeri creative, iar media de vârstă este de 22 de ani. Împreună, imortalizăm povești și visuri devenite de realitate în cadouri din lemn care durează o viață. Și nu este vorba despre calul troian din lemn, ci este vorba despre acele cadouri pe care clienții tăi nu le aruncă în primul colț în momentul în care le-au primit. Știu, poate o să zici, alții au murit și n-au mai avut nimic. În schimb, atunci când este vorba de brandul tău, orice mic detaliu contează. Este 3 noiembrie. Nu mai aștepta. Alege și tu un cadou corporate din lemn care să-ți ducă visul mai departe. Tu alegi. Ini, mini, maini, nu.